Am avut zile bune în viața mea, dar au fost și multe zile rele în ea. Am trecut prin toate ca așa trebuia. Am zâmbit mereu și a fost mai bine așa. Viața nu e cum vrea, se face bună din rea, dacă te bucuri de ea. Viața mea așa cum e, o zi bună, 10 rele, tot frumoasă e. Chiar te-s negre nopțile, după fiecare noapte iese soarele. Viața mea așa cum e, îmi dă și motive să uit 100%.